Mai avem niciodată, mă, dar să fiu și eu acasă. Să trăiască familia voastră. Și tot nu găsesc, bă, niciun film, bă, să mă oară. Am văzut toate filmele, mă, să mă oară, să fac. Ce televizor am de la cutub, frățiorul meu, că sunt amărât. Băi, chiar încep să-mi faci nervi în pula mea, nu ți-a dat nimeni, n-am Facebook în sloboz. Ce ești așa prost? Îmi scrii pula mea în fiecare zi pe live-uri. Nu am Facebook. Cu cine vorbești tu pe Facebook? Că nu vorbești cu mine. Eu nu am Facebook de lor. Nu mai fiți, mă, proști așa că îmi faceți nervi. The Nine Gates is a kingdom of shadows. You're familiar with it? Yes. Venice, 1666. The author and prince... A, băi. Money. That which separates the haves from the have-nots. Patience, frugality. Famă, să fiți de căcabă, să mă... Mamă, mamă. Ce dușmănoși! Dușmănoșii! Unde sunteți, mă? Sunteți la școală, nu? Descrieți ură pe live aici, nu? Bă, să moară familia mea. Ce obraznici sunteți, bă, și voi sunteți pe la muncă, chirciți pe vreun colț să nu vă vadă șeful. Și vorbiți cu mine pe live. Să mor eu. Ce mă de ferească, mă, Dumnezeu. O, Doni Brasco, la asta mă uit să moară să fac. I'm your man. Jesus Christ couldn't touch you because I represent you. So keep your nose clean, be a good earner, follow the rules, and who knows, maybe one day when they open the books, you get straightened out. Become a president. Bă, atunci fii atent cum facem, ca să vă dau foc să veniți. Să trag în familiile voastre, la toți ăștia care aveți dușmănie și care mă căutați pe mine pe la bloc, care vorbiți de mine pe afară, să trag în familiile voastre. Hai, veniți după mine. Vă iubesc. Și gata, schimbăm subiectele. Nu mai vorbiți de Smarduel, că mai de Smarduel vorbiți. Dar ce Smarduel ați făcut? De vorbiți cu mine. Ce verg, prosta te-ai tu să arate? Nu, puiul meu, abia m-am trezit să moară să fac. How'd you get in? What's Africa with you? What? What are you up in a rug? Acting to teach us? Să vă dau numai de alea așa, băi. You in? Is it good? I couldn't hear you. Oh, listen, I could put you in one of these plant boxes and you'd be very comfortable wrapped up in a little piece of... Da, să mor eu, Melissa, sunt. Nu Smart 2, sunt băiat de băiat. Sunt forță nucleară. Yeah, I see you are. Bă, să mor eu dacă știu de ce mă uit la filme, că mie nici măcar nu-mi place să mă uit la filme. Nu pot să citesc comentariul ăsta, băi, că e belea. Recomand să investesc în cripto. Nu mă pricep familia mea, să mor eu. Dacă mă pricep la cripto. Vine și Vic. Hey, Norman, you all right? No, I will be all right. I had somebody on my property. You know, somebody all right? De cine să mai auzit că m-am luat de toată lumea? M-am luat de toată lumea. Somebody all right? What's up there, way? M-am luat de toată lumea și atât. Îți trebuie fapte. Bă, eu nu mai mă, eu am înțeles, voi v-ați blocat pe bune, voi scrieți exact ce vreți voi. Mă piși pe voi, mă piși și pe voi, mă piși și pe ea, eu mă piși pe toată lumea, să mă cu cap. Pula pulilor.
În militar aici dacă mărie nimeni la pula mea. Că hai că vă dau pe față să mă oară familia mea. Îmi bat pula eu și în bătrâni, îmi bat pula și în șmecher și în interlopi. Nu toată lumea, mă. Faceți-mi ceva dacă puteți. Prindeți-mă pe la Mec, pe Plața, pe Nafi, dați-mi câteva palme să mă potolez, nu știu. Prindeți-i pe ăștia mei câteva sute care suntem. Cum vreți voi. Ho due sorelle legate da dinamiche interessantissime. Sau ca să nu mai facem circuri, băi. Ca să nu mai facem circuri și să nu ne mai aresteze că vine fraierul de Petrică să stea în față la mine la bloc 3 minute. Să moară familia mea de să ne batem în ring trepări între noi, să ne spargem gurile noi dacă vreți. Așa schilot cum sunt, mă bat cu voi, mă bat și cu Petre Ștefan și cu încă 3 ca el. Plecați dracu de fraieri. Gata, nu mai vorbiți atâta numai de Petre Ștefan, vorbiți, mă piși pe el. Eu. Și mă piși pe toți, nu numai pe Petre Ștefan. Toată lumea care cântă afară de ăștia ai noștri, eu mă piși pe ei. Interessantissime. Sono sicuro che piacerebbe averlo. Nu m-am certat cu Albert. Bă, tu nu auzi? Dă adresa acum. AT77. Bagă mare și mare numărul 7, pișama și pe tactul. Cum să fiu, bă, vesel, bă, fratele meu, bă, când intru și eu să râd aici cu voi și toată lumea vorbește numai de șmecherie? Păi voi sunteți șmecheri, mă? Voi sunteți șmecheri, mă, să mă oară familia mea că mă duc în fiecare dimineață să semnez și vă văd pe acolo și voi nu sunteți pe control judiciar. Ce căutați pe la secție dimineața? Prima întrebare. Ce căutați? Ce caută mafioții de aici, de militar, numai pe la secții în fiecare zi? Ce aveți, mă, sunteți nebuni? Eu vă știu dosarele. Ăștia nu știu pe net aici, cred că sunt copil, dar eu vă știu la toți dosarele. Dați-vă dracu de fraieri. Vreți să facem, bă, într-o zi o să-mi fac o belea mare rău de tot doar ca să vorbesc pe TikTok aici, să vă clarific niște șmecherii care le faceți voi. Dacă ești șmecher, dă și mie 1000 de euro. Urât. Urât. Asta înseamnă să fii șmecher? Bă, dați aici numai nume de oameni care nu ies de la ei din cartier. Cum așa? Cum să fie ea șmecheri? Cum să fie șmecheri ea? La studio unde mă duc nu vă găsesc. Pe la terase nu vă găsesc. Pe în cluburi nu sunteți. Vă faceți apartamente între voi, pleșcarii, spargeți, dregeți, da jos pe acolo, tot să moară, să facă, trageți 3-4 linii și numai voi sunteți pe pământul ăsta și după aia plecați din apartamentul ăla și voi rămâneți setați, că voi ați mafioți. Mergeți, mă, unde e multă lume, mergeți și acolo să faceți bășini. Șapte, dacă îți povestesc. Bă, mi-ai scris treaba asta de 1000 de ori. Ți-am dat adresa. Dacă vrei, uite, vino aici la mine în față să bem o cafea. Amândoi. Sunt acasă, vedeți că sunt acasă. Ies afară dacă veniți. Să mă oară familia mea. C'era una donna che piangeva. Tu ești mafios și faci live. Eu nu sunt mafios, frățiorul meu. Eu cânt alea. Eu fac live aici să vorbesc cu fanii mei. Cred că nu știi ce înseamnă trapper, băi. Sclavule. Trapper înseamnă... Caută pe net că vorbesc prost aici și se uită ăștia pe live-urile mele și mă leg ca să vă dau vouă niște explicații aiure. Așa îmi place mie să fac, mă. Așa îmi place mie. Să vă înjur, să vă fac, să vă dreg, să vă prind pe afară. Bă, eu nu fac un live-uri de-astea ca să mă cer cu lumea. Dar voi dacă scrieți prostie aici și vă văd la față și vă cunosc, vă bag aici, îți dai seama. Și când ne vedem, iar suciți poveștile. Să fie clar că oricum se registrează și îl pune lumea. Nu m-a bătut nimeni în viața mea. Nimeni nu m-a bătut în viața mea. Ai înțeles? Vă trag la muie la toți, și la prietenii mei, și la toată lumea care vorbește prost, da? Și care aveți ceva de dovedit cu mine, știți unde mă găsiți. În rest, nu mai gata, nu mai vorbiți subiecte astea cu mine, că vreau să stau liniștit. Dați-vă dracu de sclavi. Ai luat bătaie pe nordul, am filmări, dă-te în sânge. Să moară familia ta dacă nu intră cu mine în direct și bagă filmările. Haideți, vreau să văd unul, mă, care îmi dă vorbe.
Intrați cu mine și dați-mi vorbe unul, pișeama și pe voi. Dați-mi fapte să văd. Când m-ați bătut, când m-ați tâlhărit, când m-ați ale. Intrați cu mine direct și arătați-mi. Și eu îmi închid tot. O, mamă, mă capa, nu cred. Salut, fratele meu, salut. Salut, te pup, ce faci? Ce dracu să fac? Pe aici, lăutărește. Mamă, nu cred că ai intrat. Am crezut că e cineva care vrea să mă înjure. Eu de Nu. asta intru mai mult. Mamă, am zis că am văzut că ești live, am zis să intru și eu și nu credeam că mă bagi pe live, sincer. Te bag, fratele meu, te bag. Bag pe toată lumea care îmi dă. Da? Da, n-am treabă. Ce zici? Ce clasă ești? Eu a 8-a. Ești mic. Stai la școală acolo. Da. Haide că bag pe altcineva, te pup la coaie. Bine, te pup, te pup. Cum o să nu fiți supărați pe mine, mă, să mor eu și voi dacă nu? Că doar mașina mea care o am în fața aici e cât casa voastră. Și ce por la gât separat încă o mașină. La 21 de ani e normal să fiți supărați. Mașina e 15.000, mâncați-și pula ta, e F30 2018. Nu mai fi prost. E 30.000 luată de la Auto Bavaria. 30. În cap să moară măicuța mea 30. Ți-ai luat bijuterii de la Bershka, mâncați-și pizda ta să ți-o mănânc. Mâncați-și păsărica ta să ți-o mănânc dacă nu ți arăt case pe bune. E urât, mă, să moară mama, să sună tablă. Păi ți-am arătat, mă, că scrie... Ai văzut marcajul pe ele, că e aur. Bă, băga-mă și pula în familia și morții voștri de fraieri, că m-a zăpăcit, bă, să moară mama mea. Stai așa cu metre. Ce scrie aici? Trebuie să aprind lumina, că nu se vede. Nu mai vorbiți, mă, prost, că voi n-ați avut în viața voastră de-astea să știți voi ce sună tablă și ce sună altceva, na? Ce marcaj ăsta, un camei, sângele și toate au. Toate au. 585. Nu mai vă băgați în seamă. Că e greu cu mine. Doamne. Au, te-am salvat-o să moară familia mea, Munir Geolina. Uitați ce scrie, băi, ce urechi. Tapuri, bun. Deci să moară tata și familia mea, de nu asta are plăcere la mine, am screenshot-uri cu ea când vorbește cu bărbasul de mine. De asta, bă, fac urât, bă, că vă știu în realitate, bă. Am bamuți, mă, să moară mama și sunt regele militar aici. Mașină 30.000 arată frigiderul, no hate. Bă, sunteți fraieri rău, mă. Sunteți mici. Sunteți fraieri de tot. Numai jaluzeaua asta e câteva sute.
Mamă, Geolina, să mă oar mama de nu tu ești fana mea de când am scos prima melodie. Cum poți să ai tu pe ăsta? Nu ți-e frică că te bag pe net? Că o să te bag pe net. O să vă bag pe toți pe net. Mie nici nu-mi place să cânt. Aveam prea mulți bani și nu știam ce să fac cu ei. Ce-mi care și să faci pase carbonară. Talentul meu. Pe bine mă că zic că am 16 ani. Că dau nevestele voastre și nu mai zic nimic, băi.